ierarhia camerelor disponibile. Și cum se lucrează? Deci, este primul... Diagrama convențională. Diagrama convențională. Aveți acolo data sosirii, data curentă, data 30 noiembrie, la data de 30 noiembrie se întocmește această diagramă. Domnul Cârva sosește în data de 5, dă într-un single, singlele sunt notate cu F, camere duble cu D, camerele plin cu T, în tabelă. În tabelă, în partea de sus, 1, 2, 3, 4, până la 15 reprezintă, până la 14 reprezintă numărul de data. 1 decembrie, 2 decembrie. Deci este pe luna decembrie. Deci, domnul Cârva sosește în data de 5, solicită o cameră single și stă 3 nopți. Îl găsiți pe domnul Cârva pe prima linie la camera 101 F, din data de 5, 3 nopți, până în 7. Deci, așa se completează diagrama convențională. Și completați și diagrama dumneavoastră acolo. Deci, diagrama convențională, să nu faceți pe exerciții cu diagrama de densitate. Bun, mai dau